Imaginează-ți asta. Îți închizi ochii, te concentrezi profund și deodată te regăsești văzând un loc pe care nu l-ai vizitat niciodată. Un eveniment care are loc chiar în acest moment, la kilometri distanță, sau chiar ceva care încă nu s-a întâmplat. Este acesta un truc al minții sau o abilitate latentă care a existat în noi încă de la începuturile timpului? De-a lungul istoriei, diverse culturi au vorbit despre cei care posedă darul percepției dincolo de simțuri. De la mistici ai Egiptului antic până la călugării tibetani și experimentele secrete din războiul rece, ideea viziunii la distanță a fascinat și nedumerit omenirea. Astăzi vom explora unul dintre cele mai enigmatice secrete ale potențialului uman. Este posibil să vedem fără ochi? Putem proiecta conștiința noastră dincolo de barierele fizice și să descoperim informații ascunse? Și cel mai important, este aceasta o capacitate pe care toți o putem dezvolta? În acest videoclip vom dezvălui misterele viziunii la distanță, istoria sa ascunsă, știința din spatele fenomenului și cum am putea, poate, să accesăm această facultate adormită din mintea noastră. Moștenirea ascunsă de-a lungul istoriei omenirii, a existat mereu credința că mintea este capabilă să transcende limitele timpului și spațiului. De la mistici ai Egiptului antic până la yoginii din Himalaya, civilizațiile străvechi au vorbit despre abilități psihice care le permiteau inițiaților să vadă dincolo de realitatea tangibilă. Este posibil ca viziunea la distanță să fie una dintre aceste abilități ancestrale uitate? În Grecia antică, oracolul din Delphi era consultat de împărați și războinici. Se spunea că preoteasa Pitia, aflată într-o stare de transă, putea primi viziuni despre evenimente îndepărtate sau chiar despre viitor. Era aceasta pur și simplu o intuiție rafinată sau un tip de viziune la distanță primitivă? În Egipt, preoții foloseau oglinzi din obsidian și vase cu apă ca unelte pentru a primi informații din alte dimensiuni. Se credea că aceste metode permiteau accesul la un câmp universal de informații. Această practică, cunoscută sub numele de speculare, avea asemănări uimitoare cu experimentele moderne privind percepția extrasenzorială. Textele vedice din India, datând de peste 3.000 de ani, descriu puteri numite siddhi-uri, abilități extraordinare care pot fi dezvoltate prin meditație profundă și controlul minții. Unul dintre aceste siddhi-uri, numit Duradrashti, se traduce prin vedere la distanță, o referință clară la ceea ce numim astăzi viziune la distanță. Deși aceste idei au fost tratate ca misticism timp de secole, secolul 20 a marcat o schimbare neașteptată. În mijlocul războiului rece, atât Statele Unite cât și Uniunea Sovietică au început să investigheze serios posibilitatea utilizării abilităților psihice în scopuri militare. Celebrul proiect Stargate, condus de CIA în anii 1970, a avut ca obiectiv studierea viziunii la distanță ca unealtă de spionaj. Au fost efectuate experimente în care subiecți antrenați descriau cu precizie instalații militare secrete aflate la mii de kilometri distanță. Unele rezultate au fost atât de uimitoare încât agențiile de informații au menținut programul activ mai bine de 2 decenii. Unul dintre cei mai cunoscuți vizionari remoti ai acestui proiect a fost Ingo Swann, care a afirmat că a perceput detalii precise ale suprafeței planetei Jupiter înainte ca sondele spațiale NASA să le confirme. Dincolo de istoria sa, viziunea la distanță ridică întrebări profunde despre natura minții și a realității. Cum este posibil ca o persoană să primească informații fără a fi fizic prezentă? Această întrebare ne conduce la teorii precum conștiința non-locală, ideea că mintea noastră nu este limitată la creier, ci face parte dintr-un câmp universal de informații. Filozofii orientali precum budismul susțin de secole că realitatea este o iluzie creată de minte. Dacă acest lucru este adevărat, viziunea la distanță nu ar fi o anomalie, ci o capacitate naturală latentă în toți oamenii. Astăzi, neuroștiința și fizica cuantică au început să exploreze posibilitatea ca conștiința să nu fie un simplu produs al creierului, ci un fenomen care interacționează cu universul la niveluri profunde. Unii oameni de știință sugerează că fenomenul de entanglement cuantic ar putea explica modul în care informația se transferă instantaneu pe distanțe inimaginabile, similar cu ceea ce se întâmplă în viziunea la distanță. Este posibil ca strămoșii noștri să fi înțeles deja aceste principii și ca viziunea la distanță să fie o abilitate naturală uitată de omenirea modernă? Dincolo de simțuri,
Viziunea la distanță nu este un fenomen de fantezie sau un truc de iluzionism. Este o abilitate mentală care, potrivit numeroaselor experimente și tradiții ezoterice, permite accesul la informații despre locuri, evenimente sau persoane fără intervenția simțurilor fizice. Dar cum este posibil acest lucru? Care este mecanica din spatele acestei capacități? Pentru a înțelege viziunea la distanță, trebuie să ne scufundăm în funcționarea minții, în conceptul de conștiință non-locală și în implicațiile surprinzătoare ale fizicii cuantice. Imaginează-ți că realitatea este ca un ocean imens de informații. Cele 5 simțuri ale noastre sunt ca niște plase mici care ne permit să captăm fragmente din acest ocean, dar doar o fracțiune infimă din tot ce există. Viziunea la distanță, în schimb, este ca trimiterea unei sonde în adâncurile oceanului, accesând informații care altfel ar rămâne ascunse. Dintr-o perspectivă ezoterică, multe tradiții au vorbit despre un câmp universal de informații. În hinduism, acesta este cunoscut sub numele de registrele akashice, un spațiu eteric unde toate informațiile din trecut, prezent și viitor sunt stocate. În termeni științifici, unii îl compară cu conceptul câmpului cuantic, o rețea energetică în care toate informațiile din univers sunt interconectate. Potrivit practicanților viziunii la distanță, această abilitate ne permite să ne acordăm la acest vast câmp informațional prin concentrare și antrenarea percepției extrasenzoriale. Din punct de vedere al psihologiei și neuroștiinței, s-a propus că viziunea la distanță operează prin stări modificate ale conștiinței. Mintea umană funcționează la frecvențe cerebrale diferite, cum ar fi beta, 14-30 Hz, stare de veche normală, asociată cu procesarea logică, alfa, 8-13 Hz, stare de relaxare, asociată cu creativitatea și meditația ușoară, theta, 4-7 Hz, stare de meditație profundă, hipnoză și vise vii, delta, 0.5-3 Hz, stare de somn profund, asociată cu regenerarea și experiențele transcendentale. Vizionarii remoti experimentați intră de obicei într-o stare theta pentru a primi informații dincolo de limitele fizice. Această stare permite subconștientului să acceseze date care ar fi altfel blocate de mintea rațională. De fapt, unele studii au demonstrat că persoanele antrenate în viziune la distanță prezintă o activitate crescută în lobul frontal drept al creierului, regiunea asociată cu intuiția și percepția holistică. Departe de a fi un fenomen aleatoriu, viziunea la distanță este practicată într-un mod structurat și cu protocoale precise. Metoda dezvoltată în proiectul Stargate constă din mai multe faze. Stabilirea intenției. Se clarifică ceea ce se dorește a fi perceput, o coordonată geografică, un eveniment, un obiect. Inducerea stării alterate. Se folosesc meditația, respirația profundă sau tehnici de relaxare pentru a aduce mintea în starea theta. Receptarea impresiilor. Informațiile apar sub formă de imagini, senzații sau chiar cuvinte. Este esențial să nu se forțeze interpretarea, înregistrarea datelor. Se notează sau se desenează impresiile fără a raționaliza sau judeca informațiile primite. Verificare și ajustare. Se compară percepțiile cu realitatea pentru a evalua acuratețea experimentului. Unul dintre cele mai intrigante aspecte ale viziunii la distanță este faptul că datele obținute nu sosesc întotdeauna clar sau în mod liniar. Ele pot apărea sub formă de fragmente simbolice, asemenea pieselor unui puzzle. Vizionarii antrenați au învățat să interpreteze aceste fragmente și să elimine interferențele mentale care pot distorsiona percepția. De-a lungul anilor au fost documentate numeroase cazuri de viziune la distanță cu rezultate surprinzătoare. Unul dintre cele mai faimoase a avut loc în timpul experimentelor proiectului Stargate. Un vizionar a primit coordonate secrete și, fără a fi fost vreodată la fața locului, a descris cu precizie o bază militară subterană din Uniunea Sovietică. Descrierea sa a fost ulterior confirmată de sateliții de recunoaștere, uimind analiștii serviciilor de informații. Un alt caz intrigant este cel al lui Joe McMoneagle, un fost militar care a participat la proiectul Stargate și a ajutat la localizarea unor baze inamice și chiar a unor persoane dispărute prin viziune la distanță. Rapoartele sale au fost verificate cu o acuratețe care sfida orice explicație convențională. Dacă viziunea la distanță este reală, asta înseamnă că mințile noastre au capacități care depășesc tot ceea ce știința tradițională a recunoscut până acum.
Oare toți avem această abilitate latentă? Ar putea viziunea la distanță să fie antrenată asemenea unui mușchi mental? Navigând infinitul. În ciuda numeroaselor mărturii și experimente reușite, vederea la distanță nu este o știință exactă. Una dintre cele mai mari provocări este interferența mentală. Mintea noastră rațională tinde să filtreze informațiile care nu se încadrează în cadrul său de referință, respingând sau distorsionând percepțiile subtile. Zgomotul mental, compus din gânduri aleatorii, așteptări și prejudecăți, poate contamina informațiile primite. Cei instruiți în vederea la distanță trebuie să învețe să facă diferența între impresiile autentice și construcțiile minții subconștiente. De asemenea, precizia vederii la distanță poate fi afectată de mai mulți factori, cum ar fi starea emoțională a practicantului. Stresul sau anxietatea pot întuneca percepția. Claritatea intenției. O întrebare formulată greșit poate genera răspunsuri ambigue. Sugestia externă, influența credințelor personale sau a mediului poate distorsiona percepțiile. Pentru a minimiza aceste obstacole, protocoalele de vedere la distanță includ tehnici de autoobservare, antrenament pentru neutralitate mentală și practică constantă pentru a rafina recepția informațiilor. Unul dintre cele mai intrigante aspecte ale vederii la distanță este relația sa cu timpul. Unele rapoarte sugerează că vizionarii pot accesa nu doar evenimente prezente, ci și imagini ale trecutului sau chiar ale viitorului. Cum este posibil acest lucru? Dintr-o perspectivă ezoterică, timpul nu este liniar, ci o structură flexibilă în care trecutul, prezentul și viitorul coexistă simultan. În vederea la distanță este posibil să se capteze amprente energetice ale unor evenimente trecute sau probabilități viitoare, bazate pe tendințele actuale. Acest fenomen a fost observat în experimente în care vizionarii au descris cu exactitate evenimente care nu se întâmplaseră încă, doar pentru a fi confirmate ulterior. Totuși, acest lucru ridică o întrebare tulburătoare. Dacă putem vedea viitorul, înseamnă că el este predeterminat? Unii cercetători cred că ceea ce percepem nu este un viitor absolut, ci un set de posibile rezultate. În acest sens, vederea la distanță nu ar fi doar un instrument de observare, ci și o formă de influențare a realității prin intermediul conștiinței. Dincolo de tehnică și antrenament, vederea la distanță pare să fie legată intrinsec de expansiunea conștiinței. Tradițiile spirituale au învățat de secole că mintea umană este capabilă să depășească limitele fizice și să se conecteze cu dimensiuni superioare ale realității. În acest sens, vederea la distanță nu ar fi doar o abilitate psihică, ci o dovadă că conștiința noastră nu este limitată la corp. Fizica cuantică susține această idee prin principiul încrengăturii cuantice, care sugerează că două particule pot rămâne conectate la distanțe mari, transmițând informații instantaneu. Dacă aplicăm această idee la minte, am putea spune că conștiința umană este încrengăturată cu universul însuși, capabilă să primească informații din orice punct al spațiului și timpului. Aceasta ar explica de ce vederea la distanță nu este doar un fenomen individual, ci o capacitate latentă în toți oamenii. Unii instructori de vedere la distanță cred că oricine poate dezvolta această abilitate prin practică adecvată, accesând niveluri mai profunde ale percepției. Ca orice explorare a minții, vederea la distanță implică anumite riscuri dacă nu este practicată cu responsabilitate. Printre posibilele efecte se numără oboseala mentală. Explorarea informațiilor dincolo de percepția obișnuită poate provoca epuizare. Confuzia dintre imaginație și realitate. Fără o instruire adecvată, este dificil de diferențiat viziunile autentice de proiecțiile mentale. Posibile influențe externe. Unii practicanți afirmă că, deschizându-se către noi dimensiuni ale percepției, pot deveni mai sensibili la energii subtile. Pentru a evita aceste riscuri, se recomandă dezvoltarea vederii la distanță într-un cadru disciplinat, combinând meditația, tehnici de ancorare și metode de protecție energetică. Vederea la distanță provoacă ideile convenționale despre minte, timp și percepție. Ne oferă posibilitatea de a înțelege că suntem mai mult decât simpli observatori ai realității. Suntem participanți activi într-un univers interconectat în care conștiința joacă un rol fundamental. Până în acest punct, am explorat istoria, mecanica și provocările vederii la distanță. Dar cum putem integra această capacitate în viața noastră de zi cu zi?
Este posibil să ne antrenăm mintea pentru a accesa informații dincolo de limitele fizice? În continuare ne vom scufunda într-un proces pas cu pas pentru a dezvolta vederea la distanță, împreună cu sfaturi cheie pentru a îmbunătăți practica și a evita obstacolele comune. Vederea la distanță. Primii pași. Vederea la distanță necesită o stare mentală specială, o combinație de relaxare, concentrare și intenție clară. Pentru a începe practica urmează acești pași fundamentali. 1. Găsește un spațiu potrivit. Alege un loc liniștit, fără distrageri. Redui intensitatea luminii și așează-te confortabil. Evită zgomotele externe sau orice interferență senzorială care ar putea îngreuna concentrarea. 2. Reglează-ți starea mentală. Practică respirația profundă timp de câteva minute pentru a calma mintea. Folosește o tehnică de meditație pentru a-ți relaxa corpul și a elibera tensiunile. Stabilește o intenție clară. Ce dorești să vezi sau să percepi? Formulează întrebarea simplu și precis. 3. Antrenează percepția non-fizică. Înainte de a încerca să vizualizezi ceva la distanță, dezvoltă-ți sensibilitatea energetică cu exerciții precum: închide ochii și încearcă să percepi energia obiectelor apropiate. Folosește simțul tactil pentru a citi informații dintr-un obiect necunoscut. Experimentează cu percepția periferică și intuiția. Acești pași inițiali creează o bază solidă pentru a trece la practica formală a vederii la distanță. Metodă de vedere la distanță. Pas cu pas. Aplică următorii pași pentru a obține o experiență satisfăcătoare. Pasul 1. Faza de recepție. Aici începe să curgă informația. Nu încerca să o forțezi, lasă-o să vină natural. Imaginează-ți că mintea ta este o pânză albă. Concentrează-ți atenția asupra întrebării sau obiectivului specific. Rămâi într-o stare de observație pasivă și receptivă. Notează orice imagine, simbol sau senzație care apare, fără să le judeci sau analizezi. Pasul 2. Faza de expansiune. După ce primești primele impresii, aprofundează-le. Dacă vezi o imagine neclară, apropie-te mental de ea. Dacă percepi o culoare sau o textură, întreabă-te: ce mai este aici? Dacă apare un cuvânt sau un sunet în mintea ta, lasă-l să curgă liber. Pasul 3. Faza de verificare. Este esențial să validezi informațiile obținute pentru a distinge între percepții reale și proiecții mentale. Compară notițele tale cu imagini reale sau date obiective. Dacă lucrezi în grup, împărtășește experiențele și caută coincidențe. Repetă exercițiul în momente diferite pentru a verifica consistența. Antrenamentul în vederea la distanță nu urmărește perfecțiunea la fiecare încercare, ci îmbunătățirea preciziei prin practică. Exerciții practice pentru dezvoltare. Exercițiul cu obiective sigilate. Pune o imagine într-un plic fără să o vezi. Încearcă să-i percepi conținutul înainte de a-l deschide. Notează impresiile și compară-le cu imaginea reală. Explorarea spațiilor îndepărtate. Roagă un prieten să se gândească la un loc și să-l noteze. Fără să vezi, încearcă să vizualizezi detalii despre acel loc. Compară viziunea ta cu descrierea reală. Conectarea cu obiecte sau persoane. Ține un obiect în mâini și încearcă să-i percepi istoria. Încearcă să te sintonizezi cu energia unei persoane cunoscute, fără a fi în prezența ei. Aceste exerciții ajută la rafinarea percepției și întărirea încrederii în impresiile primite. Sfaturi esențiale pentru progres. Evită nerăbdarea. Rezultatele nu sunt întotdeauna imediate. Practica continuă este cheia. Ai încredere în intuiția ta. De multe ori, primele impresii sunt cele mai precise. Nu te obseda cu detaliile. Vederea la distanță captează adesea fragmente de informație, nu imagini complete. Menține o minte deschisă. Nu-ți limita percepția prin îndoială sau scepticism excesiv. Notează totul. Ținerea unui jurnal de practică te va ajuta să recunoști tipare și progrese. Vederea la distanță nu este doar o abilitate mistică, ci o poartă către niveluri mai profunde ale percepției. Cu practică, răbdare și o abordare potrivită, oricine poate dezvolta această capacitate și o poate folosi ca un instrument de explorare și evoluție personală. Trezirea unei abilități latente.
Am călătorit prin timp și cunoaștere, explorând vederea la distanță din rădăcinile sale în civilizațiile antice până la aplicațiile sale moderne. Dacă acest videoclip a rezonat cu tine, fă ca acest mesaj să ajungă mai departe. Împărtășește această cunoaștere cu cei care caută să-și trezească facultățile interioare. Abonează-te pentru a continua explorarea misterelor minții și ale universului. Dă like dacă vrei mai mult conținut despre tehnici avansate de percepție și distribuie acest videoclip celor care simt chemarea de a-și descoperi abilitățile ascunse. Mintea noastră este un portal către infinit. Întrebarea este, ai curajul să-l traversezi?